Periuța pierdută, un film scris și regizat de Possible. Într-o zi, când Gina Fire, împreună cu periuța ei, se plimbau. Gina, vii să mă duc până acolo! Ba! Hei! Of! Lasă! Atunci a venit și Jane. Salutare! Salut, Jane! Ce mai faci? Nu, i-am ieșit cu periuță la plimbare. A, și eu? A! Hei! Și leneșul? A, păi el a ieșit, cred că, cu o prietenă. Da, cu o prietenă. Atunci Kiyomi veni. Fetelor, mi-ați văzut cumva periuța? Nu? Mă tem că am pierdut-o. Nu o să mai găsesc niciodată. Dar cum arată? Ca și perele când sunt fantome. Nu, poate nu e în lumea asta. Poate e în lumea fantomelor. Am căutat. Și dacă s-a întors din lumea asta, în lumea fantomelor? Mă ajutați să o caut voi? Da, desigur. Yeah! Periuțele voastre sunt la voi? Da, sunt acolo. Sunt drăguțuți. Mi-aș fi dorit să vină și ea mea. Și chiar când Kiyomi le povestea cum a pierdut periuța, atunci Roxana, bufnița Roxana și cu leneșul Voodoo au venit să le întrebe de ce nu au venit să se joace periuțele cu ei. Vai, știi să conduci? Da, normal. Hai, afară din mașină. Și să vedeți ce putere am. Am împins mașina. Unde e periuțele? Acolo. Acolo. Dar periuța mea nu e aici. Am văzut-o când am fost în lumea ta. În lumea mea? Ați fost în lumea mea? Da, era acolo. Mă ajutați să mi-o găsesc. Stai, să ne jucăm. Haideți aici, fetelor, să discutăm. Să îi lăsăm pe ei în pace. Bine! Vedeți! Trage cineva cu arcul! Nu mă simt prea bine. Nu mă lăsa! Nu mă lăsa! S-a dus în lumea morților! Haideți! După ei! Și așa plecă comandantul Voodoo, bufnița Roxy și periuță. Plecară spre peștera lui Jane. Acolo se afla